Bună, draga mea! Sunt Luna Ala! Urmează o lună plină și stresantă. Cel mai probabil, balanța exaltată va trebui să-și direcționeze forțele către ceva extraterestru. Gândește-te la luna mai 2023 ca la un fel de ședință înainte de o călătorie mai interesantă și mai fructuoasă. Luna aceasta situația nu este încă simplă, dar fi liniștită, nu se vorbește de disperare. Din 16 mai, când Jupiter părăsește berbecul, nu vei mai fi atacată de îndoieli și nesiguranțe. Dar disarmonia generată de zodia RAC este încă activă. Îți este greu să ai încredere în tine. Problemele tale născute cu luarea deciziilor sunt amplificate. Ești capabilă să te înneci într-o băltoacă de apă înainte de primul obstacol. Pentru a nu te scufunda, te poți baza pe energiile gemenilor și leului. Ele te vor ajuta să realizezi cal mai multe resurse decât credeai. Cum se va întâmpla? Întâlnind oameni care te pot ajuta. Dragoste. În ciuda aparenței bunăvoințe care emană din ADN-ul lui Jupiter, el a provocat o oarecare tensiune în timpul șederii sale în berbec. Tranziția lui Jupiter în următorul semn restabilește calmul, ești din nou în starea ta de spirit normală. Ignoră plângerile racului și vei avea un început excelent. Ce să faci pentru asta? Întâlnește oamenii ale căror obiceiuri sunt diferite de ale tale. Sfat. Pentru a evita să fii prinsă în turbulențe, suportă o rutină care să-ți distrugă moralul. Pentru a face acest lucru, merită să rupi temporar un contact regulat cu o persoană cu care relația te aprinde. Nu sunt de așteptat probleme grave de sănătate. În același timp, este important ca balanța să-și cheltuie cu atenție energia pentru a preveni epuizarea nervoasă, stările depresive și apatie. Zilele în care norocul va bate la ușa ta sunt afișate pe ecran. La revedere, draga mea! Nu uita că în fiecare zi îți dăruiesc o previziune și o etalare de tarot. Te aștept!